Doamnelor, domnilor, bine v-am găsit! Sunt Maria Filimon și vă invit să trecem în revistă cele mai importante evenimente politice care au avut loc săptămâna aceasta. Iată principalele titluri. Republica Moldova este cel mai afectat stat de agresiunea Rusiei, iar conducerea Chișinăului are nevoie în continuare de sprijin, a declarat președintele României Klaus Iohannis la summitul de la Bruxelles. Șefa statului Maia Sandu ar putea obține cel de-al doilea mandat de președinte, potrivit unui nou sondaj IMAS. Activitatea Serviciului de Informații și Securitate va fi monitorizată mai minuțios. În acest sens, va fi formată o comisie specială parlamentară permanentă. Europa trebuie să-și consolideze capacitățile de apărare și să treacă la o abordare de tipul economie de război ca răspuns la amenințarea reprezentată de Rusia. De această părere este președintele Consiliului European, Charles Michel. El avertizează că Rusia își va continua acțiunile de destabilizare din Moldova, Georgia, Caucaz până în Africa. Într-un articol de opinie publicat în ziare europene, Charles Michel, care va prezida joi o reuniune a liderilor UE pentru a discuta despre sprijinul destinat Ucrainei, a afirmat că este nevoie ca Europa să-și asume responsabilitatea pentru propria securitate și să nu se bazeze prea mult pe sprijinul unor țări precum Statele Unite. El spune că Rusia nu se va opri în Ucraina, cum nu s-a oprit în Crimea acum 10 ani și va continua să destabilizeze Republica Moldova, Georgia, Caucazul de Sud, Balcanii de Vest și chiar Africa. Rusia este o amenințare militară serioasă pentru continentul european și pentru securitatea globală. Dacă nu venim cu un răspuns pe măsură și acordăm Ucrainei sprijinul de care are nevoie, noi urmăm. Deci trebuie să fim pregătiți pentru apărare și să trecem pe modul economie de război. E timpul să ne asumăm responsabilitatea pentru securitatea noastră. Nu mai putem miza pe alții sau să stăm la mila ciclurilor electorale din SUA sau din alte părți. Dacă vrem pace, trebuie să ne pregătim de război, a insistat șeful Consiliului European. Președintele României, Klaus Iohannis, a declarat joi, înainte de a participa la Consiliul European de la Bruxelles, că va insista la acest summit pe urgența acordării de sprijin militar Ucrainei. De asemenea, a afirmat că Republica Moldova este cel mai afectat stat de agresiunea Rusiei după Ucraina și a accentuat necesitatea sprijinirii conducerii de la Chișinău. Cel mai important de departe este iarăși Ucraina. Eu voi insista pe urgența sprijinului militar și pe necesitatea de a îndeplini angajamentele pe care ne le-am asumat, tot aici la Consiliu. România va continua să acorde asistență pe toate dimensiunile, îndeosebe palier umanitar, militar și în ceea ce privește tranzitul cerealelor ucrainene sau, în sens mai larg, a produselor agricole. Menținerea sprijinului european rămâne fundamentală și pentru Republica Moldova. Iohannis a afirmat că Republica Moldova este cel mai afectat stat de agresiunea Rusiei după Ucraina. Problemele se acumulează foarte mult în Moldova. Voi evidenția faptul că Republica Moldova traversează o perioadă preelectorală complexă și se confruntă cu amenințări hibride chiar fără precedent. Și este esențial să o sprijinim. Siguranța Republicii Moldova înseamnă siguranța spațiului european. Totodată, Iohannis a transmis că va sublinia la Consiliu importanța regiunii Mării Negre din punct de vedere securitar. Proiectul ce prevede votul pilot prin corespondență în SUA și Canada a fost votat în prima lectură. Pe fundalul unor dezbateri aprinse între raportori și opoziție, proiectul a fost susținut de 56 de deputați. Opoziția a protestat aducând în plen pancarte cu mesaje împotriva proiectului. 27 de parlamentari au votat împotrivă, iar 3 s-au abținut. Potrivit unui comunicat al legislativului, la elaborarea proiectului de lege au participat membri ai Comisiei Electorale Centrale și ai Ministerului Afacerilor Externe, precum și experți în domeniu și reprezentanți ai instituției prezidențiale, care au fost delegați într-un grup de lucru și au analizat oportunitatea pilotării respectivului mecanism. Socialistul Vlad Bătrânci a menționat că proiectul privind votul pilot prin corespondență ar trebui să fie parte a codului electoral și le-a reproșat celor de la PAS că modifică legislația electorală în plin an electoral, lucru ilegal. Acest proiect trebuie să facă parte, are dreptul la inițiativă, înțeleg, dar acest proiect trebuie să facă parte din codul electoral.
Doi, și domnul Postică știe despre aceste lucruri. Dumneavoastră nu aveți dreptul, există normă imperativă să modificați legislația electorală în anul electoral. Grigore Novac de la Blocul Comuniștilor și Socialiștilor a criticat autorii proiectului pentru faptul că nu au oferit și moldovenilor din alte state dreptul de a vota prin corespondență. Noi nu suntem împotriva diasporii. Noi suntem împotriva la cei că voi diferențiați diaspora. Că ăștia sunt buni și sunt voștri, dar și ceilalți din Europa nu știu cum i-ați uitat într-o parte. Înainte de vot, Gaic Vartanean, deputat neafiliat, a menționat că va susține proiectul, însă insistă să fie introduse mai multe amendamente pentru a fi extins numărul statelor în care să fie pilotat votul. Să asigurăm votul prin corespondență pentru toți cetățenii Republicii Moldova care se află peste hotare, în toate țările în care se află. Pentru a atinge acest obiectiv este necesar să identificăm întreaga gamă de probleme. Opoziția nu va înțelege niciodată diaspora. Ei nu pricep cum e asta să nu dai bani la alegători, ci alegătorii să se implice din banii lor pentru țara natală. Dragă opoziție, care criticați orice încercare a cetățenilor noștri de a vota mai ușor, nu sunteți inspirați de această mândrie, de acest patriotism? În pofida votului mic pe care l-ați obținut în diaspora, ar trebui să fiți foarte mândri că faceți parte din poporul ce e capabil de o astfel de dedicație. Băieții și-au jucat rolul și nu și-au uitat matca de unde au ieșit toți împreună. Acum, făcând referire la votul, de ce așa mare trivojală în sufletul vostru, da, și de ce atât de tare, știi cum vă doare acest proiect de lege, este că cumva o să vă oprească toate porcăriile de la vot care le-ați făcut și teritoriul Republicii Moldova. Că dacă n-ar fi fost diaspora, cred că voi jăcmăniți Republica Moldova și în prezent o jăcmăniți. Da? Și hai să ne aducem aminte prin istoric cum voi ne-am mijlocit, da, ați fraudat votul aici în Republica Moldova. Nu vă aduceți aminte cum aduceați contraplată la legile prezidențiale, dar și parlamentare care au fost cu votul plătit din regiunea din stânga Nistrului. Proiectul de lege pilot a fost înregistrat în legislativ la 1 martie. Autorii legii susțin că e nevoie de vot prin corespondență pentru moldovenii stabiliți cu traiul în țările mari. Din cauza distanțelor foarte mari până la secțiile de votare, aceștia nu își pot exercita dreptul la vot. Inițial, votul prin corespondență va fi implementat cu titlul de proiect pilot în Canada și SUA. Referitor la selectarea țărilor, cum am spus, există criterii obiective de selectare a țărilor, dar suntem deschiși pentru lectura a doua să discutăm la acest subiect. Mai mult ca atât, noi deja am pregătit niște principii și niște amendamente pentru lectura a doua, așa încât să încercăm să lărgim numărul de țări. Votul prin corespondență este un proces electoral care oferă alegătorilor posibilitatea de a-și exprima votul fără a fi nevoie să se prezinte fizic la secțiile de votare. Acest lucru este posibil prin trimiterea buletinelor de vot prin poștă către autoritățile electorale competente. Acum se implementează un concept inovațional, care noi suntem gata să-l implementăm și este vorba despre votul prin corespondență. Și vreau să mai notez un lucru important. Deci, procesul de vot este nu numai un drept de vot, dar este și o responsabilitate a statului de a organiza acest proces așa încât el să fie integru. Ceea ce nu înțeleg oamenii cu mentalitate sovietică este că ei văd doar partea introducerii buletinului în urnă. Ei nu au înțeles niciodată ce înseamnă un proces electoral transparent, cu accesul tuturor actorilor electorali la alegător. În prezent, 53 de țări permit votul prin poștă din străinătate, inclusiv 13 din Uniunea Europeană. Vești bune de la Bruxelles, Uniunea Europeană se pregătește pentru primirea de membri noi. Comisia Europeană a adoptat un document referitor la reforma internă a UE și revizuirile politicilor care să pregătească următoarea extindere. Anunțul a fost făcut de viceprim-ministra pentru integrare europeană pe rețelele sociale. Comisia subliniază de asemenea că extinderea Uniunii Europene va aduce beneficii pentru actualele și viitoarele state membre deopotrivă. Democrația, statul de drept și libertățile fundamentale sunt piatra de temelie a Uniunii și trebuie să stea la baza transformărilor în țările care se pregătesc să adere.
A anunțat Gerasimov. Viceprim-ministru afirmă că statele candidate vor putea avea parte de aceleași beneficii precum țările care fac parte din Uniunea Europeană în unele sectoare, chiar înainte de momentul aderării propriu-zise. Apropierea de Uniunea Europeană deja aduce beneficii pentru cetățenii noștri. Ajutorul financiar de durată ne ajută să îmbunătățim infrastructura, sistemul educațional și medical, să oferim compensații din cauza crizei energetice, reducerea costurilor de transport și export pentru antreprenori, reducerea costurilor de roaming în țările UE, libera circulație a cetățenilor și integrarea în spațiul economic european. Integrarea treptată în piața unică europeană, simultan cu procesul de aderare, propusă ieri de Comisia Europeană, va avea efecte benefice inclusiv pentru sectorul agricol al Republicii Moldova. Produsele noastre vor ajunge mai ușor pe piața europeană, iar cetățenii vor avea acces mai ușor la produse europene de calitate la prețuri mai mici. A conchis viceprim-ministra pentru integrare Cristina Gerasimov. Acces facilitat al produselor moldovenești pe piața Uniunii Europene, standarde europene de calitate și mai multe locuri de muncă. Sunt câteva dintre beneficiile de care se vor bucura moldovenii dacă Republica Moldova va fi integrată în piața unică europeană. În acest sens, Comisia Europeană a înaintat Parlamentului European propunerea eurodeputatului român Siegfried Mureșan privind integrarea graduală a Republicii Moldova în piața unică europeană. Potrivit eurodeputatului român, Comisia Europeană a prezentat propunerea sa de integrare graduală a Republicii Moldova și a celorlalte state candidate în piața unică europeană, în paralel cu procesul de aderare la Uniunea Europeană. Accesul la piața unică înseamnă o liberalizare totală și permanentă a comerțului UE-Republica Moldova. Înseamnă că produsele moldovenești vor intra mai ușor pe piața europeană. În același timp, prin accesul la piața unică, oamenii din Republica Moldova vor avea acces mai ușor la produse europene de calitate și la prețuri mai mici. Integrarea graduală în piața unică va aduce în Republica Moldova standarde europene de calitate și va oferi mai multă încredere pentru investitori să vină în Republica Moldova și să creeze noi locuri de muncă. A spus eurodeputatul Siegfried Mureșan într-o postare pe pagina sa de Facebook. Actualele state candidate la aderare sunt Ucraina, Republica Moldova, Georgia, Albania, Serbia, Muntenegru, Macedonia de Nord și Bosnia-Herțegovina. Și Turcia este oficial candidată, dar procesul de aderare a acesteia este înghețat. În 2014, Republica Moldova a semnat cu Uniunea Europeană acordul de comerț liber, ce presupune liberalizarea graduală a comerțului cu bunuri și servicii, reducerea taxelor vamale, barierelor tehnice și netarifare, abolirea restricțiilor cantitative și armonizarea legislației Republicii Moldova cu cea europeană. Implementarea obiectivelor planului individual de acțiune ale parteneriatului Republica Moldova-NATO, consolidarea capacităților de apărare a Republicii Moldova și cooperarea în combaterea noilor amenințări la adresa securității țării, subiectele au fost discutate de ministrul afacerilor externe Mihai Popșoi în cadrul unei întrevederi cu secretarul general adjunct al NATO Mircea Gioană la Bruxelles. Am reiterat interesul pentru expertiza și asistența Organizației pentru Modernizarea Sectorului de Securitate și Apărare a Republicii Moldova. În pofida tuturor provocărilor, vom continua drumul nostru de avansare pe calea aderării la Uniunea Europeană și fortificarea cooperării cu NATO, a menționat Mihai Popșoi. Oficialii au discutat și despre ultimele evoluții care vizează securitatea regională și riscurile generate de războiul Federației Ruse împotriva Ucrainei. Republica Moldova va continua să sprijine Ucraina în aceste momente complicate. Secretarul general adjunct al NATO a reconfirmat angajamentul Alianței pentru parteneriatul cu Republica Moldova, respectându-se suveranitatea, integritatea teritorială și statutul de neutralitate al țării. Mircea Gioană a reiterat suportul pentru integrarea europeană a Republicii Moldova, anunță ministrul de externe. În perioada 19-22 martie, ministrul afacerilor externe Mihai Popșoi efectuează două vizite de lucru la Bruxelles și Budapesta. Șeful diplomației din Republica Moldova va avea întrevederi cu mai mulți oficiali europeni. Dacă duminica viitoare ar avea loc alegeri prezidențiale, șefa statului Maia Sandu ar putea obține cel de-al doilea mandat de președinte. Pe locul 2 s-ar clasa liderul socialiștilor Igor Dodon. Cel puțin așa arată datele unui sondaj IMAS. Potrivit studiului, din totalul intervievaților deciși, Maia Sandu a obținut o pondere de 37,7%, fiind urmată de liderul socialiștilor Igor Dodon, care deține o cotă de 26,9%. Pe locul al treilea, la mare distanță, s-a clasat primarul capitalei Ioan Ceban, care este susținută de 7,6% dintre participanții la sondaj, iar pe locul 4 și 5 se află fostul premier Ioan Chicu și liderul formațiunii Partidul Nostru, Renato Usatăi. Directorul IMAS, Doru Petruți, a precizat că estimările vor fi mai adevărate când se va face lista clară de candidați.
Caseta tehnică a sondajului, vorbim despre un sondaj reprezentativ național, 1091 de respondenți. Deocamdată există pe această configurație, pe această formulă de candidați, există un avans de 10% pentru doamna președintă Maia Sandu, dar e totuși o distanță până la 50%, chiar dacă se va reuși și atragerea unor indeciși. Două state europene se află în război cu Federația Rusă, Ucraina și Republica Moldova. Declarația a fost făcută de prim-ministrul României, Marcel Ciolacu. În context, oficialul de la București a afirmat că o susține pe Maia Sandu pentru un nou mandat în funcția de președinte, ea fiind singura soluție pentru ca țara să aibă în continuare un traseu european. Sunt două state europene în acest moment în război. Este Ucraina într-un război armat și Republica Moldova într-un război hibrid. Este cel mai mare atac asupra unui stat independent. Tot ceea ce privește social media, informație, televiziuni. Eu, Marcel Ciolacu, o susțin pe doamna președinte Maia Sandu în octombrie pentru un nou mandat. Este singura soluție ca Republica Moldova să aibă în continuare un traseu european. El a mai afirmat că primul stat care trebuie să arate că dorește unirea este Republica Moldova. Dacă se face sau nu unirea dintre România și Republica Moldova, primul stat care trebuie să arate acest lucru este Republica Moldova. Așa se pornește unirea. Există o relație instituțională de respect și o susținere din partea statului român. Și nu numai a statului român, și a Statelor Unite ale Americii, și a Germaniei, și a Franței, ca Republica Moldova să depășească acest moment dificil. Vreau să vă reamintesc că în Republica Moldova trăiesc români, numai români. Acest stat este sustenabil datorită implicării statului român și a României. Și cred că e de datoria noastră, a românilor, de a-i susține în continuare pe românii noștri din Republica Moldova. În viitorul legislativ vor intra trei forțe politice. Este vorba despre Partidul Acțiune și Solidaritate, Blocul Comuniștilor și Socialiștilor și Partidul Șansă, mai arată sondajul IMAS. Datele studiului arată că din numărul total al intervievaților deciși pentru PAS ar vota 38,4%, urmate de Blocul Comuniștilor și Socialiștilor cu o pondere de 28,7% și Partidul Șansă cu 14,5%. Formațiunea Partidul Nostru este mai aproape de pragul electoral cu o cotă de 4,6%. Pe tot parcursul anului o să încercăm să ajutăm cu cât mai multe informații utile și sperăm interesante și pentru jurnaliști și pentru analiști și pentru toți cei interesați legate de campania electorală. Dacă distribuția indecișilor s-ar face relativ proporțional, atunci vedem că cu șanse ar mai fi doar partidul nostru și partidul fostului premier Chicu PDCM. În rest, un șir lung de partide, dar care au opțiuni de vot foarte, foarte, foarte mici. Sondajul IMAS a fost realizat în perioada 9-27 februarie pe un eșantion de 1091 de persoane. Marja de eroare este de 3%. Realizatorii studiului precizează că în cadrul chestionării nu au participat cetățenii moldoveni din diasporă și nici cei din stânga Nistrului. Președinta Maia Sandu a făcut un apel către Parlament să inițieze procesul propriu-zis pentru organizarea referendumului în această toamnă. În cadrul unei conferințe de presă, șefa statului a vorbit și despre avantajele Republicii Moldova privind integrarea europeană. Șefa statului a menționat că a avut un șir de discuții cu reprezentanții societății civile, ai mediului academic, ai partidelor politice. De cele mai dese ori a fost întrebată de ce anume acum se propune acest referendum. Am avut discuții cu mai multă lume, am organizat până astăzi în jur de 20 de runde de consultări, la care au participat aproximativ 500 de oameni. Am discutat aici la Chișinău, am început discuțiile în raioane și le voi continua în următoarele zile, săptămâni.
Am reușit să discut cu moldovenii de la Timișoara, de la București, de la Paris. Cu toții au spus că văd Republica Moldova în marea familie europeană și toată lumea își dorește ca acest lucru, evident, să se întâmple cât mai repede. Potrivit șefei statului, despre ideea aderării Republicii Moldova la UE s-a discutat încă la sfârșitul anilor 90, iar mai apoi și guvernarea din 2005 a vorbit despre integrarea europeană. Acest proiect de țară, integrarea europeană, este proiectul care unește societatea noastră și este proiectul care poate să ne asigure acel viitor pașnic, prosper și liber, pe care și-l doresc toți cetățenii Republicii Moldova. Întrebările pe care le-am auzit cel mai des la aceste discuții au fost despre de ce acum. Și vreau să revin la această întrebare și să ofer câteva răspunsuri. În primul rând, pentru că suntem în fața unei oportunități istorice. Noi, de aproape 3 decenii, vorbim despre integrare europeană și vedem sprijinul oamenilor pentru integrarea europeană a Republicii Moldova în sondaje, dar vedem și în evenimentele politice. Cred că pentru prima dată s-a spus clar despre ideea aderării țării noastre la Uniunea Europeană la sfârșitul anilor 90. Președintea precizează că odată scris în Constituție acest obiectiv de integrare europeană, toată clasa politică a Republicii Moldova va fi obligată să urmeze decizia cetățenilor și va exista această consecvență în realizarea acestui program, acestui plan de dezvoltare a țării și respectiv va exista certitudinea îndeplinirii acestui obiectiv într-un termen relativ strâns. Maia Sandu a făcut apel către Parlament să inițieze procesul propriu-zis și să fie pornite activitățile pentru organizarea referendumului în această toamnă. Nu putem să mai ezităm, nu vrem să mai așteptăm 30 de ani, vrem ca lucrurile să se îmbunătățească cât de curând, vrem în primul rând să avem certitudinea păcii și de asta trebuie să fim hotărâți, să nu ezităm, să nu ne speriem, să nu ne împiedicăm și să conștientizăm cu toții că asta este șansa noastră pentru dezvoltare, pentru pace și să mergem mult mai hotărâți de acum încolo. Odată scris în Constituție acest obiectiv de integrare europeană, toată clasa politică a Republicii Moldova va fi obligată să urmeze decizia cetățenilor. Președinta și-a anunțat la sfârșitul anului trecut intenția de a organiza un referendum cu privire la integrarea europeană a țării. Referendumul ar urma să aibă loc în toamna acestui an. Inițiativa a fost lansată pe fundalul deciziei Consiliului European din 14 decembrie 2023 de a deschide negocierile de aderare cu Ucraina și Republica Moldova. O tentativă de a provoca frică și panică în regiune este comentariul biroului politic de reintegrare la informațiile apărute pe un canal Telegram din stânga Nistrului că o dronă kamikaze a lovit un elicopter de pe teritoriul uneia dintre unitățile militare din Tiraspol și a explodat. Biroul precizează că tehnica militară din imaginile distribuite de canalul Telegram local nu funcționează. Pe canalul de Telegram Pervii Pretnestrovski a apărut informația precum că zborul dronei care a atacat unitatea militară a fost înregistrat din direcția podului Clevernei, Ucraina. Același canal susține că nu sunt victime și a fost deschis un dosar penal pe caz. Autoritățile de la Chișinău aflate în contact cu partea ucraineană nu confirmă vreun atac asupra regiunii transnistrene. Pe 17 martie, pe teritoriul uneia dintre unitățile militare din Tiraspol, a avut loc un incendiu în urma unei explozii, susține presa din stânga Nistrului. S-a stabilit că explozia a avut loc în urma unui atac al unei drone Kamikaze, scrie presa de la Tiraspol. Federația Rusă a disprețuit și a sfidat mereu legislația Republicii Moldova, cel mai recent exemplu fiind organizarea alegerilor în stânga Nistrului, fără acordul explicit al autorităților moldovenești. Drept replică, conducerea țării mereu condamnă și protestează, fără a întreprinde acțiuni concrete. De această dată l-au expulzat pe un diplomat din cadrul ambasadei Rusiei la Chișinău. Colonelul Anatolie Caraman a declarat în cadrul ediției speciale de la Vocea Basarabiei că aceste acțiuni nu sunt nici pe departe suficiente. Minimul ce trebuia să se întâmple, ambasadorul Federației Ruse trebuia să fie expulzat, alungat. Eu cred că conducerea noastră trebuie să ia odată și odată o atitudine serioasă.
Lipsa acțiunilor concrete și dure împotriva politicii ocupanților ar fi motivată de frica unor eventuale atacuri militare asupra Republicii Moldova din partea Rusiei, crede Anatolie Caraman. E greu de spus. Eu cred că, iată, la acest capitol, guvernarea noastră șovăiește. Undeva are frica ca nu cumva Federația Rusă să răspundă cu artileria rachetară. Eu cred că asta e un motiv foarte serios și atunci când noi nu răspundem de stat, suntem foarte curajoși și putem veni cu multe inițiative. Dar când răspuns de stat și cunoscând ce dușman avem, Rusia a devenit un dușman împotriva întregii lumi și acum se luptă cu toată lumea, nu poți nu iei în calcul pericolul și securitatea propriilor tăi cetățeni. Atitudinea lașă a tuturor guvernărilor anterioare a permis ca tupeul separatiștilor și acțiunile lor împotriva Republicii Moldova să prindă amploare în loc să le fie acordat statut special și retrase cetățeniile. Anterior s-au comis greșeli radicale cu statutul oamenilor care trăiesc în stânga Nistrului. Dar ei, într-adevăr, constituțional, ei sunt cetățenii Republicii Moldova. Dar acest cetățeni, o parte din acești cetățeni s-au ridicat în susținerea interesurilor altui stat, a statului cotropitor. Și acest stat se numește Federația Rusă. Vreo 80% din populația Transnistriei dețin aceste acte a statului Republica Moldova. Și ei sunt cetățeni cu drepturi depline a statului Republica Moldova și totodată cu actele noastre luptă radical, dur, împotriva noastră. Procesul de integrare europeană este unul îndelungat, însă în cazul unei situații critice, soluția firească și logică pentru țara noastră ar trebui grăbită. Dacă aș putea convinge cetățenii noștri ca ei să vrea să ne reîntregim cu țara mamă, asta e unica soluție la moment. Garantată. Nu există alta mai. Să ne reîntregim înapoi în România Mare. Și asta, imediat vom fi în NATO și imediat vom fi în comunitatea europeană din punct de vedere economic. Deci vom fi într-o siguranță și într-o securitate garantată absolut. Diplomatul din cadrul ambasadei Rusiei la Chișinău, care a fost declarat indizerabil din cauza activității pe care a desfășurat-o pe teritoriul Republicii Moldova, a avut la dispoziție 72 de ore ca să părăsească țara. O astfel de înștiințare a fost expediată de Ministerul Afacerilor Externe, a spus secretarul general al instituției, Mihai Mâțu. Funcția pe care o deținea dânsul sau acțiunea pe care dânsul le-a realizat pe teritoriul Republicii Moldova au stat la baza decizii de a considera persoane indezirabile. Cât timp urmează să în mod normal, în timp de 72 de ore. Întrebat la ce acțiuni se așteaptă din partea Moscovei, Mâțu a spus că se admite o reacție în oglindă. Ambasadorul Federației Ruse, Oleg Vasnețov, a fost convocat repetat la Ministerul Afacerilor Externe la 19 martie. Oficialului a fost exprimat protestul în legătură cu organizarea alegerilor prezidențiale din Federația Rusă pe teritoriul regiunii transnistrene a Republicii Moldova, contrar poziției autorităților moldovenești. În consecință, un angajat al diplomației a fost declarat persoană indezirabilă. Anterior, la 12 martie, înainte de alegerile prezidențiale rusești, ambasadorul Federației Ruse în Republica Moldova, Oleg Vasnețov, a fost convocat la Ministerul Afacerilor Externe, unde i-a fost exprimat protestul în legătură cu deschiderea secțiilor de votare în regiunea transnistreană a Republicii Moldova. Ulterior, Vasnețov a invocat multiple solicitări de a participa la alegeri din partea cetățenilor ruși aflați în țara noastră. Acesta insista asupra faptului că în stânga Nistrului vor activa câteva secții de vot pentru prezidențialele din Federația Rusă. Maie a calificat decizia Federației Ruse de a deschide secții de vot în regiunea transnistreană drept sfidătoare la adresa normelor și principiilor dreptului internațional. Doamnelor, domnilor, retrospectiva săptămânii se încheie aici. Sunt Maria Filimon, vă mulțumesc pentru atenție. Rămâneți alături de Vocea Basarabiei, vocea care ne unește. Duminică, colega mea, Nicoleta Toacă, vă invită să urmăriți cele mai importante evenimente și reportaje sociale care au marcat săptămâna. Pe curând!